Salutare! Eu sunt Valentin Eu sunt Mihaela. și acum începe un nou vlog Traveling Tu, Da, dar de ce ești așa uimit? pentru că încerc să fiu cât mai împietrit, la fel ca toate statuile din spatele Atunci nostru. să fim puțin... eu acum sunt de fapt robot, Mai ești mai piatră. mult roboțel decât piatră. Dragii noștri, azi începem un nou vlog. Suntem în Vietnam, am plecat din Hoi An și mergem spre Da Nang. Iar acum ne-am oprit să vizităm un atelier de marmură, de sculptat în marmură. Avem aici tot felul de statui din toate colțurile lumii copiate, să spunem așa, și este impresionant. Oameni din toată lumea dau comandă aici de statui de marmură și le sunt livrate în țara lor, pentru că prețul aici este mult mai jos decât oriunde în altă parte. Da, iar metru cub de livrat în oriunde în lumea asta e undeva la $160, parcă. Sau $130, nu mai știu exact. Iar marmura e grea. Iar marmura e grea, da. La ceas de seară, într-un oraș cu mulți oameni, ți se va decide destinul. Voi doi sunteți norocoși de fel. Te iubește sincer. Atât am văzut. Următoarea noastră oprire este la Marble Mountain. Este un templu foarte înalt. Care practic găzduiește toată zona de excavație, dacă pot să-i spun așa, din care se extrage toată marmura pe care apoi se prelucrează în oraș, pentru că Da Nang este destul de cunoscut în zona asta de prelucrare a marmurei. Am ajuns în interiorul unei peșteri din muntele Marble. Am aflat că pe timpul războiului, între 66 și 72, timp de 6 ani, aici în peșteră stăteau cei din armata Viet Cong și erau înconjurați în Da Nang de toate bazele militare americane. Ei bine, Aceștia nu știau că în interiorul muntelui se regăsesc de fapt armatele Viet Cong. da, și așa că erau atacați și tot pierdeau armată în timpul nopții. Iar apoi, în 72, când au aflat americanii efectiv de baza lor militară ascunsă, aici, prin gaura asta de aici, s-a format în urma unui atac cu bombă și practic 72 a fost finalul armatei ascunse din muntele Marble de aici din Da Nang. Cred că după ce urci, bucuria maximă este că ai ajuns aici și că ai atins vârful muntelui, iar vederea de aici este un soi de bonus la urcarea pe care tocmai ai făcut-o. Așa de mult mă bucur. Păcat că Mihaela n-a putut să urce, pentru că au fost niște zone destul de abrupte.
aflăm în interiorul Sandstone-ului și această peșteră datează din secolul X. Iar pentru mine, pe ziua de azi, este cel mai frumos loc în care am ajuns. Sincer, sunt și foarte răcită, poate v-ați dat seama că nu sunt la puterea mea maximă, dar când am intrat aici, pur și simplu am fost uluită de asemenea frumusețe. Acolo sus se vede natura, vedem copaci, vedem rândunele, iar aici jos este puțin cam frig și sunt o serie de temple la care oamenii locului vin și se roagă. Este foarte, foarte frumos aici. Pași rapizi, am ajuns acum la Monkey Mountain. Iar aici, pe Monkey Mountain, un simbol, o emblemă a orașului Da Nang este The Female Buddha. În vremuri de demult, până să fie construită această statuie, Female Buddha, veneau furtuni foarte puternice, foarte des în orașul Da Nang. În momentul în care au terminat de construit această statuie, furtunile s-au oprit și totul a intrat în normal. Tocmai din acest motiv, Female Buddha este considerată protectoarea orașului Da Nang. Se lasă frigul din ce în ce mai tare. Am ajuns la Hai Vân Pass. Este granița între orașul Da Nang cu orașul Hue și este cel mai înalt loc accesibil din Da Nang. Hai Vân Pass aici este de fapt și o fostă bază de buncăre ale americanilor din timpul războiului, ci că este plină zona de buncăre și încă foarte multe ascunse de ochii publicului sau poate chiar și de localnicii de aici. Și ce putem spune o chestie interesantă despre locul ăsta este că cei de la Top Gear au trecut și au făcut pe aici un episod. Probabil că e la fel de incitant și interesant ca la noi pe Transfăgărășan, pentru că drumurile sunt aproximativ ca cele de la noi. Da, arată senzațional. Noi am urcat cam jumătate de oră de la Da Nang până aici și am fost fascinați la fiecare minut. Wow, cât de frumos arată. Și chiar ni s-au înfundat urechile foarte rău, adică e destul de sus. Înălțimea este destul de mare, da. Aici încheiem turul de astăzi. Împreună am fost cu ghidul nostru și vrea să vă spună câteva lucruri. I am tour guide in local tour in Da Nang. So I be very happy go with you from train station to Hoi An, and you relax in Hoi An couple days, and then we go again to a tour, and very nice. Happy today, you know. Pentru că nouă ne-a plăcut foarte mult turul împreună cu el, îl recomandăm maxim. I-am scris și un review, ați văzut în caietelul lui. Și ne-a făcut șederea aceasta mult mai răcoroasă, ne-a făcut-o mai călduroasă și vă așteptăm și pe voi aici să-l cunoașteți. Dacă ajungeți în zonă, vă lăsăm contactul lui și între timp noi v-am pupat și rămâneți lângă noi. Bye! Okay, Bye! I'm very happy to have a Romani language after the review my notebook, you know. Very good the leather. Good. Thank you very much. Thank you very much. Bye bye. Okay, bye bye. Bye.